Nu știu, dar uite-te și tu ce a făcut aici. O să ne distrăm cu siguranță. Zici că vine regina Angliei. Și așteptăm cu colivă? Da, chiar. Hei, Bună seara! ce faci, Lucian? Gata cu sighișoara? Asta este coliva tatălui vostru. E ultimul lucru pe care îl mai primiți de la mine. De pomană. Tot ce am eu o să las nepotului meu. Aoleu, mai omorât cu nepotul ăsta, zi odată unde e. Aici. Da, muti, sunt aici. Nu. Lucian este nepotul meu. Să te văd acum. Mi-ai promis că o să-i faci pe toți să plătească. Da, mă ocup. O să am grijă de toți.